Salutare toată lumea, eu sunt Cosmin, el e Albert și ea e Ana. Și ne jucăm Minecraft. Ceau. Lame. Spargi tu. Oh. Oh. Bă, Stai, spargem ăsta. că sunt în groapă. Da, uite Albert. Și că spargi tu. Stai, ce? Ceva genul ăsta. Nu, nu vreau să cad iar acolo. Acolo e moarte. Lavă, bă! Stai, bă. Ce e lava aici? Pleacă lavă. Șturătă. Bă, ne pierdurăm de tot. Cred că ar trebui să săpăm așa în sus ca niște nubi. Și să găsim locul. Oh! What? Ce făcuși? De se mișcă atât de bine! Intra Ana. Ana intrase, de aia se mișcă așa de... Și pe unde o iau? Păi, noi suntem în Dita peștera, trebuie să așteptăm să... Și unde peștera? Aia e că nu știu. O pierdui, nu mai știu nimic. Da, cred că dacă ne-am... Case. Pentru că 3 case, pentru că 3 player, pentru că da. Bă, pe sus trebuie să luăm. Acea din mijloc. Deci fix la asta mă dusesc și sunt toate fix la fel, nu? Da, toate sunt la fel. Am dovada pe filmare că le-am făcut. Am dovada pe filmare. Acum nu o să mai ziceți că... Și unde îi dai peștera? Dita peștera e undeva pe o pajiște, pe un munte, ceva. Deal. Acolo trebuie să ajungem, hai. Uite luna. Bun, hai, pune și hai să mergem de aici. Hai. Da, pusărăm o lună ca să ne dăm seama. Ce? Doamne, iar schelete. Lasă, fugi. Mamă, bă, da, bine se mișcă. Peștera asta? Nu, aia nu e peștera aia. Lasă că Unde, bă? Pe ieșim imediat afară. Da, bă, pe aici, mă. aici? Pe aici, mă, năsosule, mă, nu vezi că olea loc. Năsos. Ce ești? Dă-te! Avem... Ai mâncare în chest. Ai mâncare în chest. Mi-e foame, eu omoară vaca. Bine, omoară vaca acolo. Uite, mă, nu pot să urc sus. Albert, tu ai blocuri. Descurcă-te. Unde-i vaca? Dispăr vaca. Vaca. Gata. Avem iron 64 plus încă ce mai are Albert. Bă, ieșiram pe undeva, bă. Omori vaca. Ba nu, mă, ăsta e locul, mă. Carne. Haide pe aici. Oare carne. Bine, haide pe aici, urcăm. Oare carne. Da, Unde bine. e altă vacă? Dialul. E ceață. E încolo dialul, uite-l găsi dialul. Uite dialul, bă. Hai băieți că mergem acum și găsim 2 minute filmate, nu-i mare lucru. Să vezi acum că se audă totul nașpa. Să vezi ce fac. Mamă, dacă se aude nașpa. Da, uite, ciocolata. Bă. Șocolata. Uite, e ciocolată. Lumea e ciocolată. Da, arată bine locul ăla, dar nu avem cum să ne facem casă. Ai plictisitor. Ok, și acum urcăm. Acum venim, urcăm. Venim acasă. Uite casele. Eu vreau să urc ditai dealul și tu. Ana, salut. Uite, eu omoară altă vacă. Ana, uite-te la noi. Ajută-mă să omoară vaca. Bine, am o sabie. Omoară vaca. Eu am o sabie de iron, deci. Omorâi. Omoră vaca. Foame. Omoră Ana vaca. Am cărniță. Tu ai de pui. Dă și mie. Salut. Păi, Salut. eu am de oaie. Salut. Dă-mi buții. Da, asta mă gândeam că o să-mi ceri, deci da. Uite casca. Nu vreau cască, vreau buți. Bine, iau Albert casca. Da. Dă-mi caca. Caca. Nu știi să vorbesc. Na, casca. Haide că suntem pe difficulty 1. Porc! Da, vreau. Omoară-l și apoi dă-i casca. Mai apăs o dată. Ți-am dat o sabie, Ana. Lobou ăsta. Bă, e în casă. Hai, în care casă intrăm? Prima. A mea. A ta. Ana, îți spun... Au. Uite, stai. Hai, du-te în casă! Zic că ne zi în casă. Ana, sabia ta. Hai că eu îi pun lui Ana în chest iron și nebunii. Ana, uite-te în chest, ai... Merge. Ana, ai 16 iron în chest. Haide, mă! Na, după chest. Yay! Ana, ai iron în chest. Ai 25. A tăi. Pe Albert îl lovește soarta. Eu vreau face iron. Pe Albert îl lovește soarta la ceva. Pe faci la mine în casă. Până mâine se face. Am și un turnăcop de aia. Stătură în casă minăm și nu mai știm peștera. Mai știi, bă, peștera? Nu, dar ai colorant. Da, mai știu. Bravo. Colorant. Scuze, vreau să intru în chest, dai și tu. I know. Gata că l omori, nu mai are viața, Ana, lasă-l. Lasă-l că moare. Ia mâncare de la mine din chest, bă.
Că-ți dau mare topor în cap, îți dau, bă. Ok, stați, dă-te, Ana, ca să ieși afară. Asta e chestia. Mulțumesc, oricum. Am 3 euro, mai trebuie unul. Mamă, îmi fac arc, cred. Vrei să dau în tine? Mine? Nu. În Albert. Oh, ce să mai pe în jurul după mine. Mori. Gata, a murit. Îmi fac arc. Am 5 iron. Eu fac. Ce fac? Mamă, gata. Deschideți-mi ușa că intru repede în viteză că-s 2 creeper afară. Chide-mă ușa. Nu mai ies afară niciodată în viața mea. Da. E pe acolo. Hai, Albert, și noi în alte case. Hai în casa lui Ana și în... Bă, nu mă lasă mă culcă sunt monștri. Nu mai, Albert, nu mai ieșim afară de aici. Uite creeper-ul. Unde? Se uită Creeper. Dă-te, bă. Unde e, mă? Uite mă. Ia. Hai, am uitat și pe asta. Nu mai ies afară. Ana, ți s-a făcut iron-ul, cred. Nu că îl scos. Ok. Ei, da totuși. Stai. V-ați putea apuca și voi de YouTube, sincer, Băi, da, vreau să mă apuc. e destul de cool. Nu e mare. Afară. Allah Akbar! Bă, intrai direct! Cum intrai în casă, mă pus la somn! What the hell? Ana, hai, culcă-te și tu. Să dormi și să facă zi să omorâm toți zombie. Și creeper și... Eu la toți vă dau. Gata. Creeper. Creeper, gata, mă duc în casa lui Ana. Sau în casa mea, care era a mea, dar acum e a lui Ana, apare. Mișo. Stai, mă, să... Bă, creeper e... Gata, mi-am luat itemele din ce-s mâncarea. Ar fi mișto dacă ai putea... Nu fura ironul. Nu, fraier, nu. Sigur? Sigur. Creeper. Hai, bă, să-l omorâm. Pac! Nu mai am săgeți, bă, pleacă de aici, ia. Eu nu mai... Ușiți! Eu te, Albert, ia. Albert, de ce intri în casa mea? Haide și tu omorâ eu creeper. Asta e casa mea, bă. Aia, stai, Albert, de ce intri în casa ta? Sunteți voi, vă omorâ eu creeper. Păi eu n-am sabie, că Albert mi-o fură. Ok. Bă, Albert, n-ai voie aici că îmi fac aerul, nu plec de aici. Plec. Aia e a mea. Șustă. Am făcut șustă la casă, gata, nu mai intră nimeni. Șustă. Ce e aia? Uitați-vă afară. O să vedeți ce are. Șustă. Șusta mea. Și-o făcut șustă. Șustă. Avem șuste. Albert n-are șustă. Uh, Eu l-am făcut pe dinamudru. Nașpa. Șusta e nașpa, bă. Șustă, da. A, da? N-a șustă. Mă, ce făcut nebun aici. N-a șustă, da. N-a șustă, da. N-a șustă, da. N-a șustă, gata, nu mai e șustă. Bine că nici eu n-am. Eu am făcut din pământ la început. De asta Eu e am aur. Eu am aur. Haur. Iar câte de aur? 6. Hauritul. Dă-le. E haurit. Măcar 4 să-mi dai. Ăsta e haurit. Bă, îți dau 3. 4. Bine. 1, 2, 3. Păi am eu încă unul. Am și eu unul. Deci 5. Nu, eu vreau decât 4 că vreau buți. Așa mă interesează. Păi ești făcut buți de iron. Dar vreau de toate. Mie îmi place buți. Lol. Clar din casa Îi mea. dădui lui Albertuna. Dă-i. Uite un chicken. Chicken, ce faci? Chicken. Dă-mi luna. Chicken. A murit chickenul. Dă-mi cartea. Uh, Dă-mi iron. Nu am. Nu există. Dă-mi iron. Nu am. Vrei iron, Albert? Vrei iron? Vrei iron? Mai vrei iron? O, da. Lei, ce înseamnă lei? Nu știu. Îi dă și omor. Da, i-am dat omorul. Ia, Ana, de aici carnea. De la Oh. găină. Oh. Un chest. O găsit. Mai vrei iron? Nu mai vreau. Acum facem buți de aia. Au. Buții hauriți. Șustă. Am buți hauriți. Mai am nevoie de aur. Mai ai nevoie de aur? Ce faci, mă? Îți dau eu? Îți dau eu, Albert. Îți dau mie de aur. Nu vreau. Da. Îți dau eu? Atunci. Nu, nimeni. Hai. Dar faceți-mă și voi să vii de lemn de iron, da. Hai că am zis bine. Mă, nu-l mai omorâți pe Albert, lăsați-l în pace. A, așa vrei, deci. Allah Akbar! Fuge, bă! Bă, de ce mi se mișcă greu? Albert face lag. Albert face lag.
Albert is a lag. I-am dat una. Unde te duci, mă? Te bat în apă. Bă, dacă vine zombie. Mă omorâi, bă. Bă, de ce te băga așa în apă? Vină cu acest stau itemele. Pleacă zombie. Bă, deci am găsit un joc pe nume. Zombie mort sniper. Mă omoară zombie-ul. Nu te omoară. Deci, zombie mort sniper. Exact așa se numea jocul. Fix aia vreau să joc în ziua de atunci. Dar am eu un coleg care e gras și urât și scund. Și știi ce joc și-a luat? Zombie mort sniper. Nu. Vino ca Albert. Un joc pe care nu pot să-l pronunț. Uite pe aici, Albert. Albert, uite pe aici. Vrăjitoarea! Unde? Da, pentru că În veni după spatele mine. tău! Pentru că mă omorât. Dă cu al cu ea. Domnișoară vrăjitoare. N-am săgeți. Domnișoară Am eu vrăjitoare. o săgeată. Dă-mi. Mă omoară asta, bă, nu mai gata, ies afară. Sunt mort. Stor vine aia după mine. Ana, dă-mi săgeata încoace. Da. Săgeata vieții mele, ca la Bercea o să fie. Asta, faza asta. Albert, stai acolo în apă. Albert, o omor eu pentru tine? Țac-pac. Mă, mai e vreuna pe aici? Că tot o iau poison. Fugi, bă! Dă cu elea după el. Am prins momentul când a dat cu ele. Păi o să mori în apă, bă. Nu că am un sfert de viață. Vrei căriță? Am în inventar. Albert moare în apă. Du-te, bă, nubule, de acolo! Asta ca nubul în apă. Du-te de acolo! Fugi de acolo că să mor de la nec. De la nec. Să-mi iacă. Mai are 3, 2, 1. Mor. Albert is dead. Albert slain by water. By Hitler. Mă duc să-l salvez pe Albert. Hai pe oraș. Păi de ce? Hai. Păi hai de acasă atunci. Eu acum nu mai am aproape nimica. Hai mă că-ți dau eu iron. Băi, mă duc până afară. Ok. Mie nu-mi place din soare. Albert, Uite, da, mă. hai vină să-ți dau iron. Hai. Cât vrei? 29? 29 am. 29 îți dau. 29. Gata, ați văzut, oameni buni, sunt buni. Ok, cam atât cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare pe orașul lui Ana. Pa, pa! Pa.